Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vă invit să preparăm împreună o delicioasă pâine. Și am aici 650 de grame de făină. Dacă mai îmi trebuie, la sfârșit mai adaug. Cernută, bineînțeles, unde mai am 200 de ml de lapte, 200 de ml de apă caldă, pe care le unesc împreună. Unde adaug un pachetel de drojdie uscată de 7 grame. Pun peste lapte și apă. Adaug o linguriță de zahăr și o linguriță de sare imediat, după ce amestec această compoziție. O să las 5 minute să activeze drojdia și să vedeți ce pâine bună fac eu astăzi pentru dumneavoastră. O să las să stea doar câteva minute până când adaug eu sarea în făină, dar nu are absolut nimic. Eu așa fac întotdeauna, amestec foarte bine sarea cu făina. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă pup. Vă salut cu mare drag. Bine ați venit în bucătăria mea. Am amestecat foarte bine. Aici mai am cam 3 linguri mari de piure, foarte bine mărunțit, cartofi fierți în sare și mărunțiți, pe care îi voi pune în pâinea mea. Adaug lichidul peste făină și cu mâinile foarte bine spălate încep să frământ aluatul meu de pâine, adăugând lichidul puțin câte puțin. Astăzi o să fac pâine doar din făină albă și drojdie uscată. Mai am nevoie și de ulei de măsline. Urmăriți filmul de la început și până la sfârșit pentru a vedea cum procedez eu pas cu pas. Vă spun și ingredientele exact cât am pus eu în video. Urmăriți video ca să vedeți exact cum am procedat. Cu mare precizie. Este o pâine cu cartofi, senzațional de bună. Încercați rețeta cu încredere. Acum adaug și cele 3 linguri de piure și încorporez bine cu restul ingredientelor. Este o pâine care ține moale foarte mult timp. Adaug puțin câte puțin ulei și îl încorporez încet în aluat. O să pun aluatul pe masă, pun foarte puțină făină și golesc să frământ pe masa de lucru pentru a frământa mult mai bine. Acum îl frământ, alungindu-l așa. Mi-a o pâine, super pâine. Mai pun foarte puțină făină. Mai cere încă. Făină cu 13% proteină, de bună calitate, cu 3 de 0. Nu punem decât o pudră mică de făină, pentru că aluatul trebuie să fie moale așa, să curgă puțin. Așa vreau eu să-l fac astăzi. Este puțin lipicios, dar nu este nimic. Este bine așa. După ce l-am frământat foarte bine, așa, puțin lipicios, o să pun un strop de ulei în vasul în care am pregătit aluatul. Fac așa și pun aluatul la crescut pentru circa 50 de minute, o oră, pentru a se dubla în volum. Deja este foarte pufos, foarte bun. Așa arată.
Foarte, foarte bun acest aluat de pâine. Cu lapte, apă, drojdie uscată. Urmăriți video să vedeți exact cum am procedat pentru o reușită 100%. Deasupra o să pun folie alimentară și îl voi lăsa să crească într-un loc cald. Ne vedem în curând. Aluatul a crescut, l-am ținut la cald pentru 50 de minute. Acum o să scot folia. O să pun puțină făină deasupra lui. Aluatul arată foarte, foarte bine. Vedeți ce a crescut? Pun și puțină făină pe masa de lucru. Un praf, doar puțin. Și acum, uitați aici. Super aluat. O să scot din bol și o să pun pe masa de lucru. Acum îl mai frământ încă foarte puțin, să scot aerul din el și o să-l împart în două biluțe. Este un aluat extrem, extrem de bun. Uitați aici. Ce aluat bun am eu aici. Pâine cu cartofi. Acum îl împart în două părți egale. Relativ egale, nu trebuie să fie perfect. Și adun într-o biluță. Este plin, plin, plin de bule de aer. Cel mai bun aluat de pâine cu cartofi. Încercați rețeta mea de pâine cu cartofi. Și o să fiți foarte, foarte mulțumiți. Uitați aici. Plin, plin, plin de bule de aer. Atât este de bun acest aluat de pâine cu cartofi. Așa trebuie să fie o pâine perfectă. Câte bule de aer are înăuntru. Îl voi lăsa numai pentru 10 minute să se odihnească, după care o să formez pâinile mele. Îl țin doar pentru 10 minute, nu mai mult. Și revin imediat. Până când el se odihnește, eu mă ocup de încălzirea cuptorului. Dragii mei, pâinea a stat la odihnit pentru 15 minute. Vedeți ce frumos a crescut? Super, super frumos. Foarte bun acest aluat. Nu pot să vă descriu în cuvinte. Trebuie să vă arăt și mai de aproape aceste minunății. Să faceți și dumneavoastră pâine ca și a mea. Plin de bule de aer. Aluatul perfect pentru pâinea cu cartofi. Dacă vreți porție dublă, faceți din mai multă făină, mai mulți cartofi. Eu am făcut doar din 650 de făină și foarte puțin piure de cartofi, nu foarte mult. Acum o fac așa, în fel de pătrat. O să o îndoi așa în două și așa, ca la cornulețe. Apăs și o să rulez pâinica mea pe interior. Foarte, foarte simplu. Pentru mine este simplu. Închid capetele. Și aceasta este minunată mea pâine plină de bule de aer. Pâinea mea cu cartofi. O să o așez în tavă. O să las puțin spațiu între ele. Și la fel
procedez și cu cea de-a doua. Voi face o formă mai mare. Un doi pe interior și tot așa. Și a doua pâinică. Și o pun lângă cealaltă cu distanță între ele. Așa arată pâinile mele. O să le las la crescut pentru încă 20 de minute, acoperite cu un prosop de bucătărie. După care o să le pun la cuptorul încins la 180 de grade Celsius și o să vă spun la sfârșit și cât le-am ținut eu la cuptor. Dar până atunci le las să mai crească încă 20 de minute. Ne vedem curând. Pâinea mea a crescut. A stat pentru 20 de minute. Arată foarte, foarte bine. A crescut foarte bine. Super această pâine. Acum o voi da cu apă rece. De data aceasta nu o dau cu lapte și gălbenuș. O dau cu apă rece, direct. Pe toată suprafața. Și pe cealaltă am uns-o cu apă rece. Și acum cu o lamă voi face o crestătură pe așa într-o parte. O voi cresta într-o parte. Puțin mai adânc. Și pe cealaltă o să o fac invers. O crestez în sens invers. Cuptorul este pe 180 de grade Celsius. Am crestat-o, arată așa. Acum o să o pudrez cu foarte puțină făină deasupra. Aceasta este pâinea mea cu cartofi. Acum o pun la cuptor și o să revin imediat și cu rezultatul final. Vă spun cât a stat la mine în cuptor. Pe curând. Dragii mei, pâinea este gata. Am scos-o din tavă, am lăsat-o 5 minute să se răcească și așa arată minunata mea pâine. 2 pâinici cu cartofi. Uitați aici. Încă este foarte fierbinte. Uitați aici cât de crocantă este și cât de pufoasă. Uitați aici. Vedeți cât este de moale? Deci n-am cuvinte. Acum nu știu, să tai o bucată. Este fierbinte, nu trebuie tăiată, dar totuși o să tai pentru dumneavoastră o bucată, chiar dacă arde. Nu faceți ca mine. Nu, pentru că nu trebuie tăiată fierbinte pâinea caldă. Am vrut să vă arăt și interiorul pentru a vă convinge cât este de minunată această rețetă cu cartofi. Uitați aici, minunăție. Deci așa ceva este efectiv ca un puf, ca un norișor și crocantă. Foarte crocantă. Încercați cu mare încredere această minunată rețetă de pâine cu cartofi ca la Miha în bucătărie. Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine și la această super rețetă de pâine cu cartofi și până la următorul video eu vă spun toate cele bune. Nu uitați, apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ceea ce eu postez pe canalul meu de YouTube. Vă mulțumesc foarte mult!